Aș vrea să ne spuneți dacă acolo, în situația companiei Safeway, dumneavoastră aveți oarecare probleme legate de crearea de stocuri, de aprovizionarea cu stocuri și care e situația reală în privința stocurilor la compania dumneavoastră? Bun. Bună dimineața, mulțumesc de invitație. Este o idee foarte bună din partea dumneavoastră să contactați partenerii al Modern Buyers și distribuitorii să putem transmite situația cum este reală acum pe piață. Prima întrebare ai pus-o de aprovizionare și de stocuri. Stocurile s-au mișcat foarte mult începând din 24 februarie. A început brusc vânzarea la produsele conservate în cantități mult mai mari decât consumul normal. Într-o perioadă am vândut, într-o perioadă scurtă, erau 3 valuri, putem să spunem. Nu s-a vândut constant. Depinde ce ordonanța apare, ce apare la televizor, creștea consum. Mai țineți minte primii zile când au fugit toți la hipermarkete și la supermarkete și au luat produse foarte mult peste necesitatea lor reală și imediat s-a schimbat și stocurile noastre. Consumatorii s-au adresat, știm toți, mulți că s-au dus către produsele de bază, făină, malai, besmet, poate, dar și drojdie, este o nebunie după drojdie. Am vândut drojdie de 100 de ori mai mult decât vânzare normală. Noi, la Home Garden, am vândut fasole și conserve de pește, ton și herring, macro și produsele similare, într-un cantități mult mai mult decât normal și imediat am ajuns cu niște produse la out of stock. Nu am putut să ne aprovizionăm pe același ritm de achiziții. Puteți să-mi ziceți cum stați cu aprovizionarea magazinelor proprii? Acum a intrat în normalitate. Acum este perfect, nu avem nici o lipsă de produse. Am verificat cu colegii mei dacă mai sunt lipsă, au spus că nu este. Avem legume, fructe, tot ce trebuie. Făină este în magazine, mezeluri, lactate, dar vă mirați de structura vânzarei, s-a schimbat. Adică am făcut structura vânzarei, ce cumpără clienți în perioada actuală și ce au cumpărat similar pe același perioadă anului trecut. Aha. Și ce ați observat? Primul lucru care s-a menținut vânzare numărul 1 la toate magazinele de retail tradiționale, țigarele rămân pe locul 1. Departe, valoare contează. Ne pare rău că așa este. Acum, schimbare. A rămas țigarele pe locul 1, pe locul 2 a venit lactate, pe locul 3 detergenți și produsele de uz casnic, a crescut de la locul 12 la locul 3, foarte mult a crescut. Conserve de carne s-a triplat vânzare, produse alimentare de bază. Magazinele tradiționale, în general, nu vând de cartier, nu vând produsele de bază cantități mari. În general, sunt de proximitate, clienții cumpără bere, sucuri, țigar, apă, dulciuri, cam așa, produse de impact. Acum au urcat produsele de bază, făina, malai, la foarte mult, s-a triplat vânzarea de produsele respective, a scăzut vânzarea de dulciuri, de băuturi alcoolice, au scăzut bere, dar încă se menține vânzare. Nu s-a pierdut. Spuneți-mi, eu știu că dumneavoastră ați delegat componenta asta de transport. Ați externalizat-o, nu e la dumneavoastră. Da. S-a
Aveți totuși șoferi în teren? Aveți oameni... Avem Ce se întâmplă cu oameni? Da. Ce se întâmplă cu oamenii ăștia care lucrează în teren? Noi, de când a început cu epidemie respectivă, imediat am împărțit maști și mănuși la toți angajații care au contact cu terți sau au contact și cu produsele alimentare care le vindem. Am luat decizie să împărțim echipa în doi, total, gestionar, ajutor gestionar, șoferii, contabilitate, facturare, toți l-am împărțit în doi, total, și lucrăm în două schimburi totale, care nu se întâlnesc deloc. 3 zile lucrează o echipă, celelalte 3 zile lucrează echipa 2. Și atunci, dacă întâmplător se întâmplă orice infecție, dacă știți că numărul de cazuri crește, dacă, Doamne ferește, se întâmplă orice greșeală, putem izola echipa, merge la izolare echipa care funcționează și funcționăm în continuare cu restul. Domnule Shakshir, eu știu că aveați o componentă de import. Acolo ați întâmpinat probleme legate de circulația mărfurilor? Puteți să-mi dați un exemplu care... Importam din mai multe țări, din Europa, majoritatea europene, inclusiv Italia, Spania, Portugalia, Olanda, Polonia, Ungaria, din mai multe țări, furnizorii noștri. Am continuat, până acum mai primim și din Italia, care poate nu crede mulți că așa ceva, dar primim marfa și dincolo. Partenerii funcționează, lucrează, au sistemul lor de protecție și ei. Transportatorul nostru a ales o soluție, merge tirul la fabrică, se încarcă remorca, se duce cu tirul, cu remorca la gara de transport marfa, se încarcă remorca pe tren, merge din Italia către Germania, de acolo se face schimbare de rută, intră tot cu tren până în România și după ce intră granița în România vine alt cap de tractor și ia tirul de acolo. Mișcarea respectivă ne-a costat 50% cost de transport suplimentar și întârziere 3-4 zile suplimentare. Altă întâmplare, anumiți șoferi nu mai vor să lucreze, scade număr de șoferi care lucrează internațional, oriunde, și deja nu găsești mașini de transport cât ai comenzi pregătite. Și atunci soluția este plata mai mult la transportator, dar nu am ajuns la out of stock real, nu avem probleme. Cum vedeți că va evolua situația din comerț în perioada de Paști? Nu cred că va fi super tradițional. Nu va fi multe vânzare de iubărașe, de cozonac, de produsele similare. Cred că o să rămâne focus, din păcate. Nu cred că o să vedem fericire de sărbătorile de Paști normal, cum suntem obișnuiți. O să fie mai mult pe produse de bază. Și nu văd că se va muta consumul foarte mult, nu să fie super tradițional. Așa cred. Ce așteptați dumneavoastră de la furnizorii dumneavoastră și de la clienții dumneavoastră în perioada asta? Ce tip de reacție așteptați? Bun. Hai să vedem. Furnizorii sunt externi și interni, diferiți. Furnizorii externi, normal, eu am observat că toți au primit o ofertă sau cerere de cumpărare de la alții care s-au trezit acum și majoritatea au refuzat, mare majoritate, toți, mai corect, toți au servit clientul tradițional. Asta e un lucru foarte important. Nu cine vine cu banul, astăzi mă duc să-l dau marfa, nu. Toată lumea a păstrat contractele și au respectat regulile, etica de lucru și au livrat. Dar, oricum, mulți au cerut
au făcut preferințe cine plătește mai rapid. Dacă au ei 10 clienți mari, normal cine plătește mai rapid, nu așteaptă termenul de plată, l-au servit mai rapid pentru că și ei au nevoie de cash flow. Cash flow este un lucru foarte important pentru orice firmă în perioada de criză. Asta e un lucru foarte important. L-am simțit în perioada crizei 2008-2009 și acum la fel. Trebuie să te gândești în perioada asta cum să păstrezi cash flow sănătos al firmei, nu să te uiți la profit. E foarte important. Cum să încasezi de la clienții tăi permanent și cum să plătești la furnizor să te aprovizioneze. Dacă nu plătești la furnizor, ei nu au de unde să mai aduce marfa. Furnizorii interni în piața în România, pentru magazine, tot la fel, n-au servit cu toate plăcere, toți n-au întrerupt livrare, iarăși relația tradițională contează. Relația bună și stabilă contează foarte. Aici se vede care este clientul bun, care plătește bine, care are respect către partener, la fel. Acum, noi cu clienții noștri, noi avem acum grijă de, în primul rând, clienții de Horeca. Imaginează că noi avem mai mult decât 2,5 milioane de RON blocate la Horeca, care nu mai poate să facă nici o plată, nici o mișcare. Sunt pus la o parte. Le considerăm pus la o parte, nu avem ce face, care au avut niște produse care poate să returneze, l-au returnat, dar restul nu. N-am stresat clienții, am contactat toți clienții să vedem ce gândesc ei, ce așteaptă. Suntem în sprijinul lor, le-am anunțat că toți când redeschid o să le reaprovizionăm pe ei înainte să facă plăți. Adică trebuie să le dăm materie primă de lucru. Când vedeți dumneavoastră o intrare normală? Adică... Nu imaginez. Aici chiar nu pot să imaginez. Adică mă pregătesc în general la tot timpul la ambele scenarii. Trebuie să ne asigurăm mâncare pentru consumatorii noștri, trebuie să asigurăm salarii pentru angajații noștri. Noi, pe grupul Safeway, avem 250 de angajați și după revenire va fi rezultate economice care o să le vedem mai târziu. Care sunt intențiile companiei? Ce ar trebui să știe? Care e angajamentul dumneavoastră față de partenerii cu care lucrați? Noi facem tot posibilul să funcționăm. Cel mai important lucru să reușim să funcționăm în continuare până la ultima oră posibilă de a funcționa. Trebuie să fie toate perioada, adică noi suntem importator, distribuitor și retailer. Pe toate cele trei canale trebuie să funcționăm la maxim și atunci ne garantăm partenerii noștri seriozitate de aprovizionare, clienții noștri seriozitate de vânzare, le servim pe toți. Cel mai important să funcționăm în continuare, să avem grijă de angajații noștri, să poate să lucreze în continuare. Asta e un lucru foarte important, să păstrăm condiții de muncă pentru angajații noștri. Vă mulțumesc pentru intervenție și din partea echipei Modern Buyer și din partea cititorilor noștri și sper să ne reauzim în curând. Mulțumesc, să rămână!